nepăsare. Ce poate, domnul? Deci mă văd de treabă. Vezi, dumneata de treabă care ai în localitate? Eu o văd de treabă. Cred că fiind dreptățiți unii dintre cetățeni să primească niște răspunsuri după 20 de ani de străinătate, când s-a întors în țară și cam dezastru. Dar cum să cer, domnule, uitați? Aveți înregistrarea. Pandemie o să... Cine lucrează aici? Vă rog, spuneți-mi cine lucrează. Nu știți. Cineva lucrează. Cine? Că nu eu. Cine a câștigat licitația? Cine? Vă rog să-mi spuneți cine a câștigat licitația. Ca primar, nu știți? Păi după ce sunteți primar în localitate? Să vin să vă spun eu cine lucrează? Să vă arăt eu neregulile în oraș? După ce v-am votat? Am avut încredere în dumneavoastră? Sau cum? De ce mai văd? Poftiți? Nu mi-ai cerut. Am avut încredere, nu trebuie să-mi cer. Foarte bine. Stai în continuare că se termină tot. Vreau să văd când. Ne doare suflet. Am fost... Poftim? Gunoaie, da, gunoaie Gunoaiele importate le avem pe pagina grupului. La Chișcădaga, în Hunedoara, sunt depozite, este fabrică care arde și oamenii sunt bolnavi de cancer în proporție de 80% în localitate. Se aduc din munte, se depozitează. Am sesizat garda de mediu și problemele sunt la fel. Depozitele ilegale de gunoi sunt la fel. Pădurile sunt la fel. Opriți asta, că stă puterea dumneavoastră. Ne delimităm de felicitări. Adică problemele n-ar trebui discutate puțin. Nu interesează. Deci felicitările sunt importante pentru realizări. Domnul Urban, o singură întrebare vă mai adresez. Referitor la acțiunile noastre ultima perioadă în teren cu ocolul silvic de la Telciu. Am avut în această săptămână unde s-au constatat în Bistrița Năsăud, unde s-a constatat că este un conflict de interese. Șeful de ocol face parte și din Comisia de Licitație. De licitație și vânzarea parcelelor. Nu credeți că acolo se supra... A parcelelor din pădure. Deci de exploatare. Dacă se vorba de ce tip de pădure este. Dacă e pădure proprietatea statului, nu, este pădurea primăriei. Sau pădurea primăriei, atunci este administrată de... Da, este administrată de către primărie, este dată în paza ocolului, iar la ocol, când se licitează parcelele, cei din parcelele care se vând pentru exploatare. Costel Alexe a furat tablă, celul cui a căzut. Trebuie să luăm măsuri. Deci, astea sunt niște întrebări incomode. Pentru asta nu mai sunt răspunsuri.